Că unii de voi cred că știți 100%. Că pe aici poți să intri direct, te ori non-stop elicopterul. Și merg eu la E, am luat banii, să nu privim și pe ăsta. Ne facem un pic de cap, să vină mașinile de poliție. Ok. Asta se urmă polițiarele. Mă trebuie cineva mai că a fost de poliție. Chiar lângă el a fost, dar un pic mai în spate. În ăsta m-am omorât, m-am un polițai și gata. O să iau avionul și o să zbor. Eu merg. La revedere, dragi prieteni. Dacă vreți, dați un abonat și un like. La revedere!